prezentăm MicroSteamer, sistemul de preparare a mâncării care combină avantajele gătitului cu aburi cu microundele. Gătirea cu aburi cu ajutorul lui MicroSteamer este metoda ideală de a păstra gustul și textura legumelor proaspete și de a nu irosi vitaminele și mineralele importante din mâncăruri. MicroSteamer poate fi folosit pentru a găti preparate gustoase în câteva minute. De la porumb fiert, foarte gustos, la pește preparat aproape perfect. Posibilitățile sunt nenumărate, iar gătitul cu aburi nu a fost poate niciodată mai ușor. Doar puneți mâncarea în recipientul perforat, adăugați apă și puneți MicroSteamer în cuptorul cu microunde. MicroSteamer este alcătuit din 3 piese: baza în care se pune apa, recipientul perforat în care se pune mâncarea și capacul ce reține aburul înăuntru. După ce apa fierbe, aburul se eliberează și circulă în jurul recipientului perforat pentru a găti mâncarea. MicroSteamer este ideal pentru a găti legume, pește, orez, tăieței, cartofi, paste, chiar și piept de pui pentru un sandwich sănătos. Tu și familia ta vă puteți bucura acum de mâncare sănătoasă și plină de nutrienți. MicroSteamer este calea ușoară și rapidă de a prepara mâncăruri sănătoase sau de a reîncălzi mâncarea fără să-și piardă gustul. Veți fi uimiți de versatilitatea lui MicroSteamer, care combină rapiditatea cuptoarelor cu microunde cu simplitatea preparării mâncării cu ajutorul aburului. Preparați mâncarea pentru întreaga familie și transportați MicroSteamer direct pe masă, datorită mânerelor speciale care nu se încălzesc. Vă puteți bucura de legume crocante, pline de savoare, oricând doriți. MicroSteamer este și foarte simplu de curățat. Doar îl puneți în mașina de spălat vase și se va curăța imediat. Puteți de asemenea să preparați mâncarea și apoi să puneți MicroSteamer în frigider. Puteți reîncălzi mâncarea atunci când doriți. Nu mai așteptați, sunați și comandați acum MicroSteamer la incredibilul preț de doar 69 de lei. Păstrați aroma și savoarea mâncărurilor cu MicroSteamer. Este șansa voastră de a prepara mâncăruri sănătoase și pline de nutrienți. Comandați acum MicroSteamer pentru doar 69 de lei. Sunați acum! Electrice dezlipite, tuburile stricate sau țevile sparte pot cauza probleme care nu plac nimănui. Hi, Anthony Sullivan here for Mighty Fix-It, the easy way to fix, seal and repair virtually anything fast and make it last. Mighty Fix-It nu este o bandă adezivă obișnuită. Este o bandă flexibilă din silicon care sigilează hermetic în câteva secunde și nu lasă aerul și apa să treacă. Just stretch and wrap. It fuses to itself, flexes like rubber and holds like steel. Banda adezivă este doar o soluție temporară, iar lipiciul face multă mizerie. But Mighty Fix-It has no sticky adhesive. Instead, it fuses to itself. As you wrap, it forms to fit any surface, wet or dry. Use it to fix a leaky pipe without calling a plumber. And don't throw away that expensive appliance. Mighty Fix-It safely repairs all your power cords, saving you money. Mighty Fix-It este rezistentă la căldură pentru a izola în siguranță țevile sau cablurile. Chiar dacă afară sunt sub 0 grade Celsius, Mighty Fix-It face față cu brio. O gaură în furtunul aspiratorului nu place nimănui, dar cu Mighty Fix-It o puteți repara pentru a face în continuare curat. Folosiți Mighty Fix-It pentru a face mânerele uneltelor să nu mai alunece, în grădină pentru a fixa o crenguță ruptă sau pentru a repara furtunul cu care udați grădina. You wouldn't do this with your phone, but I'll do it with mine. Mighty Fix-It seals, insulates and protects. The proof is right there on the screen. Iar cel mai important, nu lasă mizerie după ce o îndepărtați. Sunați acum și comandați setul format din 3 benzi din silicon de diferite culori Mighty Fix-It la incredibilul preț de doar 89 de lei. Și asta nu e tot. Comandați acum 2 seturi Mighty Fix-It și le veți primi pentru doar 159 de lei. Mighty Fix-It este încă un produs unic de la Telestar Direct Marketing. Sunați și comandați acum! Prezentăm noul și puternicul Kilo Killer, sistemul care vă ajută să slăbiți într-un mod echilibrat și ușor. Kilo Killer constă în 3 formule puternice și ușor de folosit, sub formă de tablete efervescente, fiecare dintre ele special creată pentru a vă ajuta pe tot parcursul zilei. Este atât de ușor. O tabletă și gata. Pasul 1. Kilo Killer dimineața. Tableta se dizolvă într-un pahar cu apă pentru a fi consumată odată cu micul dejun. Acțiunea combinată a cafelei verzi, ceaiului verde și extractului din fructe de mate și măslin ajută la reducerea bagajului de grăsime în exces prin mărirea cantității de energie consumată de corp. Extractul din tulpină de cireș, măceșe roșii și panseluțe sălbatice facilitează drenajul și eliminarea toxinelor. Pasul 2. Kilo Killer după amiază. La mijlocul zilei, dizolvați o tabletă Kilo Killer în apă și consumați-o cu o jumătate de oră înainte de a mânca prânzul.
Combinația de pectină de citrice și mere și gumă de guar moderează eficient apetitul și ajută la limitarea absorției în organism a zahărului și grăsimilor. Oțetul de cidru de mere limitează depozitarea grăsimilor în organism, facilitând digestia și ajutându-vă să slăbiți. Pasul 3. Kilo Killer noapte. La începutul cinei, consumați o tabletă dizolvată în apă. Asocierea dintre extractul de cacao și coajă de portocală stimulează termogeneza, ajutând la arderea și eliminarea grăsimii acumulate. Formula Kilo Killer noapte luptă eficient împotriva grăsimii localizate pentru că stimulează microcirculația sanguină. Kilo Killer, arma dumneavoastră împotriva grăsimii și kilogramelor în exces, atât ziua și noaptea. Sunați și comandați acum Kilo Killer la uimitorul preț de doar 159 de lei. Veți primi în pachet sistemul Kilo Killer pentru un tratament complet de 2 săptămâni. Eu mă pregătesc pentru vară. Tu ce mai aștepți? Nu mai pierdeți timpul și comandați Kilo Killer acum. Tot ceea ce aveți de pierdut sunt kilogramele în exces și grăsimea nedorită. Sistemul Kilo Killer este încă un produs unic de la Telestar Direct Marketing. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. De la Telestar Direct Marketing, gama de ceasuri Chronomax. Astăzi, linia exclusivă Chronomax Cristal, în 3 culori la modă, roz, negru și alb. Puteți asorta ceasurile Chronomax Cristal la aproape orice ocazie, pentru că sunt chic, la modă și, cel mai important, elegante. Ceasurile Chronomax Cristal sunt decorate cu pietre semiprețioase, care vor atrage privirile celor din jur zi și noapte. Construcția ceasurilor este de cea mai bună calitate și include mecanism cu cuarț, afișaj al datei, protecție împotriva apei și capac interior din oțel inoxidabil. Lăsați-vă admirați de cei din jur purtând unul dintre ceasurile Chronomax Cristal. Dacă vreți să arătați chic, să fiți în trend cu moda și eleganți în același timp, sunați chiar acum și comandați unul din ceasurile Chronomax Cristal la uimitorul preț de doar 119 lei și 90 de bani. Ceasurile Chronomax Cristal sunt încă un produs unic de la Telestar Direct Marketing. Sunați și comandați acum! Pentru a felia fructe și legume rapid și ușor, aveți nevoie de feliatorul modern Super Slicer. Cu Super Slicer puteți felia subțire sau gros, legume și fructe, fără efort și cu rezultate incredibile de fiecare dată. Secretul feliatorului Super Slicer este materialul igienic și durabil din care este fabricat, la care se adaugă lama foarte ascuțită din oțel inoxidabil. În plus, Super Slicer este foarte ușor de curățat. Cuțitele obișnuite se deteriorează în timp, pentru că în timp ce tăiați, ating suprafața tocătorului. Pentru că lama filiatorului Super Slicer nu atinge niciodată tocătorul, lama va rămâne ascuțită pentru foarte mult timp. Prepararea rapidă a ingredientelor este vitală pentru a nu irosi nutrienții din fructe și legume. Datorită lamei super ascuțite a lui Super Slicer, puteți felia mult mai rapid și ușor, iar datorită apărătoarei incluse, puteți tăia până la ultima bucată fără să irosiți mâncarea. Priviți cât de repede puteți toca ceapă. Folosind apărătoarea, vă protejați degetele și nu există nicio șansă să vă alunece mâncarea în timp ce feliați, datorită liniilor de ghidare de pe Super Slicer. Pentru a felia o roșie direct în bol, așezați Super Slicer pe marginea recipientului cu ajutorul canelurilor speciale și în câteva secunde veți obține o salată delicioasă. Lama feliatorului Super Slicer este lungă pentru a vă ajuta să tăiați legumele greu de feliat dintr-o singură mișcare. Puteți tăia legumele în felii lungi sau julien pentru a prepara o supă. Pentru a tăia ceapa în rondele groase, folosiți lama mare. Apoi, întoarceți lama pentru a tăia feliile lungi cu ajutorul lamei care feliază gros. Sau obțineți felii lungi și subțiri cu lama fină. Feliați ceapa în rondele foarte ușor și rapid, fără să mai plângeți. Feliatorul Super Slicer este foarte simplu de curățat. Doar îl puneți sub jet de apă și este gata imediat pentru a fi folosit din nou. Nu mai așteptați. Feliați legume și fructe mult mai ușor și rapid cu Super Slicer. Sunați și comandați acum și puteți achiziționa feliatorul Super Slicer la uimitorul preț de doar 69 de lei. Este șansa dumneavoastră de a termina mult mai repede munca din bucătărie. Nu mai stați pe gânduri. Sunați acum!
Uitați de gătitul cu foarte multe grăsimi și uleiuri. Vă prezentăm tigaia neaderentă Dry Fry Pan. Tigaia Dry Fry Pan este realizată dintr-un material neaderent de foarte bună calitate, pentru ca dumneavoastră să preparați mâncărurile favorite fără să mai folosiți ulei sau grăsimi. În plus, accesorul din partea centrală a tigăii este special conceput pentru a permite aerului să circule în timpul folosirii tigăii, pentru ca mâncarea să se prepare mai repede și uniform. Pentru că suprafața este neaderentă, tigaia Dry Fry Pan este foarte simplu de curățat. Tigaia neaderentă Dry Fry Pan este realizată din oțel carbonat și are un înveliș non-aderent, ceea ce o face ideală pentru gătirea alimentelor fără să mai fie nevoie de grăsimi sau ulei. Alegeți calitatea, alegeți să gătiți sănătos cu tigaia neaderentă Dry Fry Pan. Sunați și comandați acum tigaia neaderentă Dry Fry Pan la incredibilul preț de doar 69 de lei și 90 de bani. Tigaia Dry Fry Pan este încă un produs unic de la Telestar Direct Marketing. Sunați și comandați acum!